Bună ziua! Suntem în localitatea Gârnic, în care vom învăța să tragem la țintă cu arcul. Prima probă începe cu tragerea simplă la 5 metri. În primul rând vom începe cu Bouda Iosif, după care va urma numărul 2, care sunt eu, sub numele de DJ Mașta. Prima lovitură a fost greșită, vedem a doua. A doua lovitură perfectă, un 5 perfect. Concurentul nostru se cam bucură. A treia lovitură perfectă cu un 5. În total 10 puncte. Următorul concurent sunt eu, sub numele de DJ Mașta. Acum v-am spus că urmez eu. Eu voi trage prima lovitură de la această distanță de 5 metri și să vedem ce e în mine. Prima lovitură, ca de obicei, se ratează. Mai avem două, nu-i problemă. A doua lovitură, ratat. Trebuie cel puțin 20 de puncte să-l întrec pe primul concurent. Urați-mi noroc! Cele 20 de puncte vor fi anulate, că n-am atins nici măcar linia. Pare rău, dar v-am dezamăgit total. Începe etapa a doua, prin care va fi tragerea la 10 metri. Vom începe tragerea la 10 metri. Concurentul Bouda Iosif. Prima lovitură ratată. A doua lovitură ratată. A treia lovitură ratată. Deci mie îmi trebuie în total 2 puncte, adică un singur punct, adică numărul 5. Acum sunt eu, voi încerca și eu tragerea la 10 metri. Prima lovitură, ce rateu? Ratez bine, nu? A doua lovitură, nu? Pare. Și a treia lovitură, ne-au cam înghețat mâinile în zona asta. Deci n-am prins nici cele 5 puncte care puteam să dobor pe Bouda Iosif. Etapa 3, care se întoarce înapoi la cei 5 metri, numai că acum ținta e puțin la înălțime. Prima lovitură. Ce punct! Taș! Deci, oameni buni! Bouda Iosif a prins cele 20 de puncte, e fericit! Au! Fericit Bogdan! N-ai curajul să faci asta! Deci, a doua lovitură, băi, ce punctați! Cu cele 20 de puncte plus 5 puncte, 25 de puncte. Dragi telespectatori, aveți în față pe Bouda Iosif. A treia lovitură, care va fi... Mamă, iarăși 5 puncte, deci 30 de puncte. Eu ca să-l întrec trebuie să fac cele 40 de puncte. Am început iarăși eu, care voi trage cu prima lovitură.
prima lovitură. Lovitură! Și acum, cele 40 de puncte, nu vedea că le nimesc pe direct. Dumnezeu să fie cu mine. Și să fim cu toții cu mine. 5 extraordinar. Deci, dragi telespectatori, public în extaz. Zic și eu așa, știți că nici public nu există aici, dar publicul pentru mine e în extaz, că acum, prima dată am dat, am lovit ținta. Deci toți o să fie bucuroși, băi, ce știință. Deci, acum voi încerca să ies fără să mă uit. Nu m-am uitat. Am ajuns la etapa a 4-a, care va fi lovitura prin parcă aud pe cineva în spate acolo spunând prin fugit. Da, domne, aveți dreptate, va fi prin fugit. Deci, lovitura prin fugire automată. Deci, dragi telespectatori, mă bucur că în această seară sunteți aici cu noi. Etapa 5-a poate începe. Ce lovitură! 40 de puncte pe direct! Ce public! Ce amator! Ce țintaș! Ce dacă mă omoară? Uite cum ratează, bă! Rateu! Deci, onoarea mea pentru el e mare, deci publicul e în expans. Să nu faci infart. Mamă, 5 puncte! Nici mama n-a văzut ea așa ceva. Uimitor de frumos. Uite și la ea. Bă, ce păcat frumos. Deci, publicul extaz. Wow! Am spart ținta, bă! Deci 5 puncte. Tot 5 puncte se numără. Că am spart ținta, ar fi înseamnă 10 puncte. E mai bine. Vin cu a doua lovitură, care ne trage 5 puncte, în total 15. A treia lovitură, care va fi spectacolul de amatori. Ratare. M-am făcut de tot căcatul. Am ajuns la ultima etapă, tragerea de la înălțime. Acel punct frumos va fi înălțimea noastră de la care vom trage la această țintă. Ținta are maxim 200 de puncte. Cine se nimerește în cele 200 de puncte de acolo, de sus, va fi campion mondial pe țară. Mamă, cât e ea până scoate capul afară. Am o dată cu arcul ăla. Ratez ca și maică mea. Ratez ca și taică. Mamă, ce ratare, ce extaz! Deci, dragi telespectatori, a ajuns la un nimic mare cât el. Halelelor! Bună ziua, prieteni! În seara asta voi trage eu. Publicul e numai extaz, deci eu voi trage așa. Să mor eu că nici mama nu ratează așa de bine. Nu mă știu că strada română.
somnul cel de moarte, fiecare ce ratare a făcut. Hai, prostul! Niciodată mai stripa pe stradă, nevasta nu mai bate și nu mai rata așa, că ești mai bun ca mama. Vă mulțumesc pentru spectacol, vă iubesc. Nu aplaudați, aruncați cu banii direct. Bună seara, România! V-am iubit! La revedere! Cam așa ceva ar fi normal să facem noi. Ceau, România! Te iubesc!